Dragi gorjeni, așa cum v-am promis, vreau să știți toată activitatea mea din Parlamentul României. În lunile anterioare campaniei știți că am făcut acele dări de seamă prin care mi-am prezentat activitatea din lunile respective. În luna mai, fiind lună de campanie, nu am mai reușit să fac acest lucru pentru că ne-am concentrat foarte tare pe alegeri. Am dorit să ducem la Cotroceni un președinte patriot. Din păcate nu am reușit de data asta, dar nu deznădăjduim. Ce vreau eu să vă anunț acum, ca o realizare de care mă bucur foarte tare, este că s-a înregistrat săptămâna aceasta primul meu proiect legislativ. Despre ce este vorba? Este vorba despre un proiect pentru apicultori, un proiect prin care se sprijină această activitate, în ce constă 15 euro pe familia de albine, atât pentru anul 2025, cât și pentru 2026 și pentru 2027. De ce am simțit nevoia să fac acest proiect legislativ? În primul rând pentru că am avut discuții cu asociațiile din domeniu și am făcut aceste calcule. În al doilea rând pentru că știam foarte bine de toate acele situații nefavorabile din ultimii ani, secetă sau frigul de anul ăsta care a stricat toată floarea de salcâm. Știm de războiul din Ucraina, știm de mierea adusă din Ucraina, știm de lipsa pieței de desfacere, știm de aceste lucruri și tocmai de aceea, prin aceste discuții cu asociațiile, am reușit să facem acest proiect legislativ, proiect pe care l-am înregistrat la Senat și care urmează să intre în discuții și în analiză. Vă voi ține la curent cu el. Vreau să șterg acea impresie pe care noi, cetățenii României, am avut-o până acum despre politicieni, despre pasivitatea politicienilor care, odată ajunși pe funcții, uită cele promise, o pasivitate cu care ne-am confruntat cu toții, o pasivitate din care politicienii au făcut o politică de stat în România, din păcate, o pasivitate care vedem că au dus în această situație gravă România, agricultura românească, sănătatea, învățământul. Vedem acum taxele care se discută, măririle de taxe care se discută acum cu noua guvernare. Haideți să facem noi mai mult. Suntem un partid în opoziție, suntem parlamentari în opoziție, nu avem puterea de a schimba foarte multe lucruri, însă nu deznădăjduim. A fost un scor uriaș obținut în luna mai pentru noi și vă mulțumim din suflet pentru asta. Ne vom continua activitatea, vă voi ține la curent cu tot ce se întâmplă. Haideți să încercăm să depășim cât mai ușor cu putință toate aceste lucruri pe care le trăim deja și toate acele greutăți care ni se arată la orizont, din păcate. Ținem aproape, vă îmbrățișez cu drag și vă mulțumesc încă o dată pentru încrederea pe care ați manifestat-o față de Partidul Aur, față de George Simion, față de președintele ales Călin Georgescu. Vă mulțumim din suflet și fiți aproape de noi pentru că vom câștiga până la urmă. Vă mulțumesc!